Am murit și am înviat. Totuși iubirea. Am murit și am înviat. Totuși iubirea. O replică la tot ce citiți în sute de pagini de presă. O replică la tot ceea ce vă învață numeroase partide care se ridică la viață pe cadavrele altor partide. Noi nu vrem să omorâm pe nimeni. Uite, nu vrem să vă spunem nimic important decât că vă iubim și că am inventat pentru dumneavoastră o nouă formulă de viață. Un partid și politic și nepolitic, un partid care devine partidă, un partid care nu are niciun fel de margini. O esență și un fenomen, totuși iubirea. O melancolie și o bucurie, totuși iubirea. O slăbiciune și o tărie, totuși iubirea. Unul și cu unul fac doi, un om și alt om fac totuși iubirea. Pe reguli matematice simple, totuși iubirea. Ce ușor e de dărâmat, ce greu e de construit. Ce ușor e să urăști, ce greu e să păstrezi iubirea. De aceea am inventat o lozincă pentru toate frontispiciile și pentru toate tainele. Totuși iubirea. Omorâți-vă, învrăjbiți-vă, până la urmă tot veți învia. Totuși iubirea. V-a vorbit Adrian Păunescu, născut din iubire, ucis din iubire și înviat din iubire. Totuși iubirea.